Vai, dracu, am obosit, dar dacă erați vreo vedetă de cinema, ce vrei? Mamă, nenorocea. Pe unde? Ieșim să mergem la mașină? Gata? Serios am obosit. Da, La unde luăm? pe acolo. Trebuie să ai o grămadă de bani faci aici. Aici, da? Cătălin, ți-am găsit un loc unde să vii cu nevastă ta. Da, uitați-vă pe Cătălin și pe Iulia. Da? Cătălin și Iulia. Da. Bueno. Poate îți place mașina asta dacă... De Salamanca. Cătăline, ți-am găsit și o mașină. Te așteaptă, uite, e parcat aici pentru tine. Hai, duceți-vă la apă. Să vă bălăciți. Unde e mașina ta, e plaja mai îngustă. Unde e mașina? Mai încolo. Mai încolo. Hai că mă filmezi acolo când merg la apă. O să te filmez și eu. Cum fac? Unde mă uit? Nimic, gata, am înțeles. Spune, ceau! Ceau! Te așteptăm, Cătălin. Mașina ai. Plajă, mașina ai. Lux ai. Da. Ai de toate. Așa stai să vadă și palmierii. Au mama lor de palmieri. Eu sunt mai importantă ca un palmier. Aia așa să se vadă lumea în De fapt, palmieri. sunt la fel de grasă ca un palmier. Vai, După ce cum frumos. vedeți, se trăiește bine aici. E mâncarea ieftină. E super ieftină mâncarea. Nu veni, Cătălin, să stai acasă. Are loc Spania la Kindra. Deci vezi unde te așteptăm, da? Te rog frumos. Ne ducem la maimuțe, ne ducem să vezi pe Tom Cruise. Dacă vrei. Dacă e în concediu, dacă nu. Da, dacă o fi în vacanță. Pe Julio Iglesias. Da. Hai să vă băgați în apă. Gata, s-a terminat. Acum aveți pe Gâza în prim plan din nou. Andrei de papucei. Da, și-a luat papuci noi. De fapt, nu la papuci. I-am făcut eu. Ce arde. Dați-mi papuci. Nu spun. Cum nu? Îmi papuci. Te rog, nu. Singură. Mamă, ce vâmba! Doamne, dar de ce o bate așa fântână? De-aia nu-i lumea pe plajă, că e vânt. Doar e cald. Vedeți să nu dați mă uit supusă.